prețuiesc. Avem una măritată. Mândră și frumoasă fată. Și are un bărbat fain. Piromanul cel faimos. La trântit pe oacă jos. Și i-a dat foc la picior. Și vine să-l omor. Cristi cel mai mic templar. Dar și mare bișnițar. Bea și ziua, bea și noaptea. Bea sâmbăta, bea și marțea. Turi cel mai mare om. E chiar și n-are somn. A scăpat de la nebun. Că fura vreo 5 luni. Gospodina cea faimoasă. Mă părăsă răpi în casă. Ea muncește o săptămână și îi crește carnea în mână. Să mă calci adevărul dacă nu spun avionul. Opriți locul mai flăcăi și mânați surcălăi. Am venit la dumneavoastră că suntem gașca aleasă. Cu pirați și indieni, cu țigani și marțieni. Avem cu noi o pirandă, cu îmbrăcăminte aleasă, cu mărgele și cercei, de se mir plugarii mei. De urat nu pot să ure, la o lună le vine să urle. Când apare ea piranda, care zguduie veranda și termină sticlele și sparge butoaiele. Dar piranda e măritată cu un băiat de clasă înaltă. E băiat de general, un falnic cetățean care știe tot și toate. Să-l batem toți pe spate, mână! Ne-am adunat toți din țară să colindăm puțin pe afară. Colindăm, mai și urăm. Cinstit să fiu, mai și furăm. Că suntem cam necăjiți și de criza suntem fripți. Ne-a cam lovit pe toți și am rămas în blană și chiloți. Nu mai avem ce mânca. Dar vă spunem urătura ce vă scoate tot pe masă. Carne, ouă, viță aleasă. Vin, nu bem, că am jurat. Dar pălică încât încape. Să mă calci avionul dacă nu spun adevărul. Să veniți cu toți amici și că dată mai plecă. Așa urătură scoate o mare friptură, iar lui un colac din cuptor. Să-i dea eu la jos ca să mă sfugă tare în Să faci o potecă așa. Hai să mai schimbăm subiectul. Hai. Am una mișto. Uite așa, Ștefan al meu!
muncește și eu beau. El muncește cu țapina și tu bei cu săptămâna. Ștefan cu volanele și tu cu paharele. Hai paharele, bei, nu bei? Dar ce-o merge știi că ei? Eu-s Claudia vestită. Cea mai... Cum? Nu. Asta că filmează. Haide, bagă! Epilez orice... O las cheală fără păr. Dar cu șefan asistent. Și cu broască permanent. Am făcut și bani frumoși. Haide, așa! Ce-i drept, puțin cam păroși. Dar la Suceava venit. Și pe toți am cheltuit. Pe rachiu și pe mâncare. Că muream cu toți de foame. Urați și voi, băi! Mă piși! Nu dai și mie 3 lei? Dai? Dai? Atunci mă piși! Mă piși Opriți plugul, voi flăcăi! Nu mai mâna! Hai! Mamă, ce bate ăsta! Pleacă acasă! Te rog eu, pleacă acasă! Pleacă acasă! Ne-ai plictisit. De unde l-a aruncat? Uite mă ăsta aruncat! În câine. Alo! Bă, acolo câinele? Până la... Și strica și vinul, nu? Nu, eu beau doar cu o pahar de pacă. Deja nu mai suport nimic.